În unele zone, anumite persoane beau aproape zilnic alcool sanitar. Popular spus, vorbim despre spirit. Cu acesta dezinfectăm rănile, dar și ușile, mesele și scaunele. Dar oare cât de nociv este acesta pentru organism? Conform buzii.ro, din păcate, mulți oameni nu folosesc alcoolul sanitar așa cum scrie pe etichetă, adică strict pentru dezinfectare. Conform afirmațiilor medicului Tudor Ciuhodaru, spiritul e băut în loc de alcool. Acest fenomen este extraordinar de periculos și din ce în ce mai întâlnit la noi în țară. Medicii trag un semnal de alarmă și spun clar, nu este bine să bei spirit, indiferent cât de mică ar fi cantitatea de alcool sanitar, îți face rău și chiar poate provoca decesul. Alcoolul metilic este foarte toxic pentru organism. Uman. Doza letală pentru un om este de numai 30 de mililitri. Este extrem de ușor de confundat cu alcoolul etilic și nu are culoare, este incolor. Acestea sunt motivele pentru care este bine să evităm alcoolul de proveniență necunoscută. Spiritul, adică alcoolul sanitar, este foarte otrăvitor pentru om, nu trebuie consumat sub nicio formă în afara utilizării sanitare. Alcoolul din el este inflamabil, incolor și volatil. După ce bei un paharel de alcool sanitar, apar tulburările de vedere, probleme digestive, dureri de cap, iar starea de sănătate generală se alterează rapid. Alcoolul sanitar pe care îl cumpărăm de la farmacie sau din magazin este pe bază de alcool etilic în proporție de 70%. Conform informațiilor de pe Wikipedia, funcționează ca antiseptic împotriva bacteriilor, dar numai dacă intră în contact de cel puțin 2 minute cu zona afectată. Spiritul are la bază alcool etilic de uz farmaceutic. Acesta se obține din porumb și grâu, dar și din semințe de strugure, prin procede de fermentație speciale. El trebuie să fie foarte pur, adică să nu conțină niciun fel de compuși din planta de proveniență, relatează bzi.ro.